aici, dar nu știu pe care să o alegem. Cel mai mult Oh, gașcă! Și... Hello! Hey, hello! Hello, Bianca! Ce faceți? Suntem aici în tratative cu Luiza, cu Mihaela, pentru un nou canal YouTube. Nou canal YouTube. Alegem numele. De fapt și primul. Și primul canal. Primul nostru. Avem mai multe titluri aici, dar cel mai mult apare Viața în Canada, la sugestiile pe care le-am avut. Și atunci o să rămână Viața în Canada, nu? Ce spui? E bine Viața în Canada, Luiza? Bianca? Super! E bine? Bun, gașcă! Bine, gașcă! Bun! În Canada să rămână. Hello, gașcă! Salutare, gașcă! Eu sunt George. Eu sunt Mihaela. Bianca. Luiza. Și împreună suntem Familia Rusu. Vă urăm bun venit pe canalul nostru. Este primul nostru vlog. În urma sugestiilor voastre și a ideilor date de Bianca, de Luiza și A prietenilor pe Facebook. Am avut mai multe idei de titluri: Viața în Canada, experiențe canadiene, pe tărâmuri canadiene, hai cu noi în Canada, români canadieni, pescuind în Canada și așa mai departe, dar am rămas la Viața în Canada. Deci ăsta va fi finalul numelui. finalul numelui. Exact. Da, noi umblăm cu foița, suntem la început, de înțeles, luați-ne ca atare, o să mai facem greșeli. Să mai avem greșeli gramaticale. Da, ne le asumăm. Dacă o să doriți să ne corectați, nu o să ne supărăm. Sigur, fără Așa. supărare. Ce vrem să vă spunem de la început? Cel puțin George s-a gândit de foarte mult timp să facă acest canal de YouTube cu Viața în Canada. Eu, fiind mai timidă în fața camerelor și neplăcându-mi lucrul ăsta, nu am fost de acord, m-a bătut foarte mult la cap și acum că avem mai mult timp stând în casă, am căzut de comun acord că ar fi o idee bună să împărtășim cu voi toată experiența noastră. Exact, ar fi timpul să vă arătăm și vouă exclusiv viața în Canada din prisma noastră, a familiei Rusu. Exact, adică adaptată la realitatea noastră, pentru că emigrarea este diferită pentru fiecare familie. Ca și adaptarea, de asemenea. Da, chiar dacă procesul este același, adaptarea și felul cum ajunge fiecare aici și cum se adaptează și cum răspunde la acest proces este diferit. O să încercăm să vă dăm informații cât mai reale, cât mai corecte, verificate, precise și trăite de noi, de familia noastră. Da, exact. În mare ne-am gândit la tot felul de subiecte legate de viață socială, școli, joburi, călătorii. O să vă luăm cu noi peste tot, acolo unde vom merge cu fetele, în vacanțe, la cumpărături, deci oriunde vor merge noi. Da, dar numai un pic, te rog. Te rog, întâi uitați aici un steag frumos, o icoană, totul românesc. Înainte, mă scuz doar un pic, înainte de a continua și de a explica mai departe, avem o rugăminte pentru a merge cu noi în
viața în Canada pe acest vlog, pe acest canal. Vă rugăm, abonați-vă, subscribe, clopoțelul cu paranteze. Activați clopoțelul. Exact. Și un like ne-ar fi pentru început de mare folos, bine, și pentru viitor. Și ne-ați încuraja, ne-ați ridicat mingea la fileu, cum s-ar zice, și ne-ați motivat să dăm tot ce e mai bun. Și nu în ultimul rând, noi vrem să facem cât mai real, aș vrea să editez, nu din lene, dar realitatea aș vrea, nu, știți, muzică prea multă sau... Vom vedea pe parcurs. Dar eu vreau cât mai real să fim naturali și unde mergeți cu noi totul să fie natural, fără prea multe efecte și... Vom vedea. Acum deocamdată suntem chiar foarte, foarte la început și cu camera și cu tot ce înseamnă YouTube-ul, dar ne adaptăm, învățăm, suntem deschiși la idei, la sugestii, la păreri, la critici, deci toată lumea poate învăța. Ce am mai putea spune? O să încercăm să avem o frecvență, știu eu, odată la... Noi ne-am gândit undeva la 10-14 zile cu, nu știu, o să încercăm undeva să facem un video 10, 12, 15 minute, nu știu, n-am idee, plictisim, nu... O să ne spuneți dacă e prea mult, dacă e prea puțin. Așteptăm comentarii, vom răspunde absolut la toate comentariile. Bineînțeles, vor fi și hateri. Da. E normal. Tot la sufletul nostru să fie. Suntem deschiși la orice fel de critică constructivă, bineînțeles. Nu o să ne supărăm. O să ne supărăm doar dacă apar, știu eu, jurături. Asta vă rugăm, fără dacă aveți să ne înjurați sau ceva cuvinte urâte în Messenger, vă rog, pe pagina mea de Facebook, dar nu în privat e cel mai corect, dacă nu... Sigur, fiecare avem... Critici avem idei diferite despre anumite subiecte, exact. Probabil că or să fie controverse la un moment dat de la oameni care trăiesc aici și aceeași realitate ca și noi, dar nu o să fie nicio supărare. Sigur, fiecare are părerea lui, nu este nimeni obligat să ne urmărească și așa mai departe. Deci, canalul nostru... la un moment dat o să vedem dacă o să apară, chiar m-am gândit acum pe moment, pentru că nu știu, eu merg foarte des la pescuit, cel puțin în vara, foarte mult pescuiesc la diverse specii de pește și mă gândeam, o să vedem, la început o să mergem pe același canal, dar undeva, nu știu, o să vedem și reacția voastră. Dacă o să fie multă lume care nu o să le placă, o să prefere mai mult doar nu se intereseze foarte mult pescuitul, să scoatem pescuitul și am să fac un alt canal separat doar pentru pescuit. Dar după cum te cunosc eu pe tine cu pasiunea ta pentru pescuit, cred că așa o să-și fie cazul, pentru că nu vreau să monopolizez toate vlogurile cu pescuitul, cu toate că sunt foarte multe lucruri pe care le-am învățat aici despre pescuit și este excepțional pentru copii, o activitate extraordinară, dar o să vorbim despre asta la momentul potrivit. Ce ne-am gândit noi, deci ne-am gândit să vorbim în vlogurile noastre, în primul rând, cum am ajuns noi aici, cum am emigrat, să vorbim despre viața de zi cu zi, despre exact prețuri. Început, când am ajuns, ce ne-a fost mai greu,
știu eu... Oamenii care au fost lângă noi... Da, asta contează foarte mult. Startul contează foarte mult. Apoi o să vorbim școala pentru copii, școala de aici din Montreal, primii pași cum i-am făcut la școli, facultăți diverse. Apoi servicii, transport, sistem sanitar, nu știu, salarii, viața socială de aici în mare. Apoi vacanțe, pescuit. Și pescuit, și iar pescuit. Și iar pescuit. Și iar pescuit. Dar nu în ultimul rând, așteptăm sugestii de la dumneavoastră. Așteptăm sugestii, întrebări, idei. Da, Suntem poate deschiși. un anume subiect Exact. care vă interesează mai mult și ați vrea să-l abordăm în primă fază, sau poate sunteți în proces de emigrare și vreți anume ceva informații, cu toate că nu bat monedă pe chestia asta, pentru că nu suntem în măsură să vă dăm informații concrete, profesionale. Da, exact, dar avem prieteni care care se ocupă de chestia asta. Noi putem să vă dăm informații corecte, sigure, reale, trăite de noi ca și emigranți în procesul ăsta, dar ceea ce ține strict de emigrarea la momentul acesta, mă rog, putem întreba persoane specializate, pentru că s-au schimbat foarte multe lucruri de când am venit. Noi avem 5 ani, iată, 5 ani împliniți. Chiar luna trecută, pe 20 martie, am făcut 5 ani de când suntem în Canada. Deci s-au schimbat foarte multe și se schimbă. Undeva la 6 luni mai apare o lege nouă, se mai schimbă ceva și atunci, noi deja trecând prin asta nu mai suntem chiar așa la curent cu toate informațiile, dar putem ajuta. Exact. Cu asta fiind zise... Nu, mai am încă ceva de spus. Momentan noi nu avem cameră de filmat profesională, cameră Canon, Sony, Nikon. Foarte mult aș dori niște sfaturi sau recomandări despre o cameră profesională sau diverse aparaturi pentru filmat. Ce am să fac acum imediat am să fac comandă la un microfon. Am văzut pe Amazon un microfon care se adaptează și la cameră și la telefon și... Da, suntem un pic blocați acum cu situația actuală, dar exact. O să încercăm să ne achiziționăm tot felul de aparatură de care avem nevoie să și bineînțeles așteptăm sfaturi și idei și recomandări. Da, luați-ne ca atare, suntem chiar la început. Nu știu, am avut într-adevăr emoții de când am început să filmăm. Nu știu ce reacție o să aveți, nu știm cum o să evolueze chestia asta, dar noi spunem că o să vă putem fi de folos, o să vă arătăm lucruri frumoase, sperăm să fiți alături de noi, o să filmăm împreună cu copiii, o să mergeți cu noi oriunde și sperăm să vă aducem așa o părticică din Canada în casa voastră, în sufletul vostru. Să vă faceți idei, poate vreți să veniți, poate vreți să ne vizitați. Sigur, exact. sigur. Avem foarte mulți prieteni aici. Da, suntem o gașcă de români nebuni. După cum vedeți, ne mai lipsește tabloul cu Ceaușescu. N-am găsit încă unul. Chiar îi spuneam lui George Băsăli să filmăm aici cu steagul. N-am știut ce cadru. Nu știam unde să ne așezăm. Zic, băi, hai să punem pe asta cu ne chinuim, avem 4 ore.
4 ori, 5 ori de când ne chinuim să... Da, suntem patetici, nu e nicio problemă, învățăm, o să facem asta mai profi pe viitor, dar na, dacă o să solicitați, putem găsi și un tablou cu Ceaușescu să-l punem, deci nicio problemă, ne adaptăm la cerințele voastre. Mai ales că tu pictezi. Da, asta e o Bine, asta e o altă poveste cu pasiunile mele. Crezi că săptămâna viitoare am putea face un nou vlog? Da, Zici? eu cred că da. Eu am un subiect în cap. Bineînțeles, o să începem cu începutul. Cu începutul venirii Începem noastre. cu începutul, nu vrem... Ușor, până în actualitate și până când o să ne dea voie să ieșim afară. Dar când am să merg, o să ies să fac diverse cumpărături. O să văd dacă o să meargă și Mihaela, dacă nu mă duc eu singur. O să iau telefonul după mine, o să filmez Costco, toate magazinele unde o să merg, o să mergeți cu mine. Pentru început nu am, mai mult de atâta nu am ce face. Chiar am vrut să merg săptămâna asta la pescuit, dar nu se poate. Da, deocamdată suntem într-o situație în care nu putem ieși ca și toată lumea, dar sperăm să putem ieși curând, să vă arătăm împrejurimile, cartierul, parcurile faine care sunt aici. Foarte multe parcuri. Foarte multe parcuri, foarte multă verdeață. Deci avem ce să vă arătăm. De aia, pentru moment, am și zis că începem cu începutul, că probabil fiecare avem nevoie pentru momentul de față să ne luăm un pic gândul de la virusul ăsta, de la situație, de la ceea ce se întâmplă, să mai auzim și altceva. Exact. Și o să vă spunem povestea noastră. Simplu, la obiect, exact cum a început nebunia. Și pentru încheiere, nu uitați, share, câte un share. Asta e cel mai important, să ne facem abonați, subscribe, like și activați clopoțelul. Clopoțelul cu paranteze. Vă pupăm, vă iubim și vă așteptăm la nou vlog. Vă așteptăm pe curând. Viața în Canada, nu uitați, abonați. Vă pupăm. Bye bye.